Salut și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În videoclipul de astăzi voi asambla, lipi un montaj, un kit, cu amplificatorul TDA-2002 în punte. Am realizat într-un clip anterior un amplificator, tot cu TDA-2002, mono. Dacă doriți să revedeți acel video, aveți click în dreapta sus a ecranului sau în descrierea acestui videoclip. Realizarea cablajului a fost făcută în EasyEDA. Dacă doriți să vedeți cum proiectăm un cablaj, am un alt clip separat. La fel, voi atașa un link în descriere. Din câte se vede, am pus trasele mai importante, spre exemplu masa, minusul, destul de mare, destul de gros. La fel și pe partea de plus a fiecăruia, cât m-am priceput. Ce am făcut în plus este faptul că am pus pe partea de intrare a amplificatorului mai multe tipuri de condensatoare. În cazul în care vreau să pun unele nepolarizate de la uima, am proiectat și pentru asemenea dimensiuni între pini. Haideți să trecem la realizarea practică a acestui kit. Bineînțeles că vom monta rezistoarele, condensatoarele, nepolarizate, electrolitice, conectorii bloc și în final, în rolul principal, TDA-2002. De această dată două, pentru că vom realiza un amplificator în punte. Rezistoare așezate și acum urmează lipirea lor. Urmează condensatoarele nepolarizate de ceramice. Aici sunt toate de 100 de nano. Așezate, să le lipim. Deoarece conectorii bloc sunt mai mici de statură decât condensatoarele electrolitice, îi voi pune pe ei primii. Urmează condensatoarele electrolitice. Avem grijă la plus și la minus. Și bineînțeles, să nu uităm în rolurile principale, TDA-urile, TDA-2002. Recomandarea mea este, nu lipiți direct acele integrate, ci atașați prima dată de un radiator. Deoarece eu am deja unul unde am făcut găurile exact în zona unde am vrut eu. Unul aici, iar celălalt aici. Nu sunt chiar la aceeași înălțime, dar e tot în regulă. Nu strâng până la capăt. Las să joace un pic. Punem invers și lipim doar un singur pin la fiecare integrat, ca să fim siguri că sunt așezate în regulă. Ok, cred că stă cât de cât în regulă, nu? E un pic într-o parte, dar nu încurcă cu nimic, este bine. Trângem un pic. Oricum o să-i desfacem pentru a pune pasta termoconductoare, iar acum îi lipim definitiv. Și voilà, kitul a fost asamblat. N-am curățat cu alcool izopropilic, dar o să curăț eu imediat. Hai să trecem și la testarea cu muzică, să alimentăm circuitul pentru prima dată. Am făcut o mică modificare și anume am izolat electric integratele de radiator pentru a fi eu sigur. Trebuie să vă spun dinainte că deoarece pe intrare nu avem un potențiometru de volum, la prima pornire, fără semnal pe intrare, se va auzi un zgomot de fond. Punem minusul și plusul, cu siguranță o să audă. Da. Ceea ce e absolut normal.
dar odată ce atașăm semnalul pe intrare, nu mai avem această problemă. Dar, în mod normal, trebuie să avem un potențiometru. Așa cum v-am obișnuit, am dat puțin muzică. Fără ecalizator, fără reglaj pe joase sau în alte. Putea da și mai tare, însă nu am vrut eu, deoarece cu siguranță microfonul telefonului ar distorsiona, așa că nu am dat mai mult. Iar acum să măsurăm puterea reală la tensiunea de 12V și 18V pe o impedanță de 4 ohmi și 8 ohmi. Să începem. Acum avem pus o impedanță de 4 ohmi, sunt două rezistoare în serie, la tensiunea de 12V cu aproximație. Am pornit deja semnal pe intrare. Să mărim semnalul. Hai să modificăm scala. Da. Și aici a intrat în clipping pe undeva pe la aproximativ 17,4. Deci am măsurat aproximativ 17,4V peak to peak, vârf la vârf, și ne-a dat o putere de aproximativ 9 și ceva, aproape de 10, 9,8, 9,9, ceva gen, dar noi vom rotunji la 10W RMS. Iar acum să măsurăm puterea pe impedanță de 8 ohmi, la aceeași tensiune de 12V, mărim semnalul, a intrat în clipping, avem aproximativ 20V vârf la vârf. 20V peak to peak. Ne rezultă o putere de aproximativ 6W RMS, puterea reală. Să verificăm de această dată puterea alimentând circuitul la o tensiune de 18V, fiind tensiunea maximă suportată de acest integrat. Să verificăm tensiunea de alimentare. Avem 18V cu aproximație. Avem impedanța de 4 ohmi prima dată. Mărim semnalul până intră în clipping și se pare că a intrat deja în clipping. Hai să încercăm să mărim fin. Mai mărim. Mărim. Și a intrat deja în clipping. Micșorăm. Hai să spunem 27V. Deci, la o tensiune de 18V, cu o impedanță de 4 ohm, ne-a dat aproximativ 27V peak to peak și ne-a dat o putere de aproximativ 22,7, dar rotunjind la 23W RMS. Și în sfârșit, ultima măsurătoare, la 18V pe o impedanță de 8 ohmi, mărim semnalul până intră în clipping. A intrat deja în clipping, micșorăm încet. Ok, mai se duce. Ok. Să micșorăm că a intrat în clipping aici, 30,8V. 30,8V peak to peak. Ne-a dat o putere de aproximativ, mă rotunjind de data aceasta, la 15W RMS. Iar acum să măsurăm și răspunsul în frecvență. Voi da la minim 20 de Hz, mai jos nu are sens. Modificăm baza de timp. Trebuie să știți că în cazul ăsta placa mea de sunet Asus Sonar U7 împreună cu acel generator de ton nu atenuează. Practic de la 20 de Hz până la 20 de kHz răspunsul este flat. E tot în regulă, răspunsul este aproape perfect. V-am arătat deja într-un clip anterior, nu mai stau să măsor acum. De câte se observă, deja atenuează la o frecvență de 20 de Hz. Mărim. Începe să mărească semnalul. Deci, să vedem unde ajunge pe undeva pe la 6. 6V vârf la vârf. Da, deci sub 70 de Hz pare să atenueze.
Sub 60, da, atenuează. Aici e tot în regulă. Mergem mai departe. 450 de Hz. 1 kHz. 6,3. Și pare să fie în regulă până în 20 de kHz. Însă, din câte ați observat, la frecvență joasă, atenuează. Nu știu dacă e posibil să fie de la cauza celor condensatoare de pe intrare și cam asta e atenuare și undeva pe la 50 de Hz, 60, începe să se apropie de aproape de 60 de normal. Asta înseamnă că frecvențele joase le cam taie. Deci dacă vrei un răspuns liniar pe partea de frecvențe joase, TDA 2002 nu se descurcă așa de bine. În cazul TDA-ului mono am uitat să fac acel răspuns în frecvență, nu îl mai fac. Sau poate îl fac și pun un alt condensator pe intrare, să văd. Hai să tragem și concluziile privind puterea acestui TDA în punte. La 12V n-am mai măsurat la 14,4, dar estimați voi, nu mai stau să măsur prea multe calcule. Din câte se observă la tensiunea de 12V pe 4 ohmi, avem o putere de aproximativ 10W reali, pe 8 ohmi aproximativ 6W reali, e normal să scadă fiind pe 8 ohmi. Iar la 18V, tensiunea maximă suportată de acest TDA, avem pe 4 ohmi putere de 23W, putere maximă, impresionant, și pe 8 ohmi aproximativ 15W. Deci cam aici să termin acest clip. Dacă v-a plăcut, nu uitați, vă rog, de butonul like, să vă și abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune! La revedere!